frumoase tare, bă. Da, mă. Dar știi cum înnoată ei? Cu picioarele de spate. Ok, gata. Uite spre cealaltă. Care e aia? Aia la altă se duce spre... Ai grijă, măi. Nu le speria. Vino, hai spre Vină ei. încoace. Hai, cuțu. Ia că le-am pe amândouă. Ăla e masculul. Și aia e femeia. Aia, masculul e închis așa. Da, și mai că după aia strâmbul mai mea. Bă, tu știi că sunt de-astea după aia la pasă... grădina zoologică? Știu, mă, știu. Stai să vezi cum ce viteză bagă și tulbură toată apa. Da, mă, știu. Deci poate te duci în... Urcă-te pe pontonul ăla. Nu pot, nu mi-e frică, nu vreau. De câte ori mult. Ține. Ușurel. Bă... Hai când taci pe puteți așa. Ok. Ușurel. Hai. Vrei să-mi scap telefonul? Nu scap telefonul, ai grijă. Gata, bă. Îi dau drumul? Îl închid? Nu. Cât pe aia, mă? Mai stau aici. Stăm aici să vedem cum tulbură apa. Încă nu ești mie filmarea. Da? Că gata, pleacă încolo. Gata? Dacă nu le spre... Îl închid? Oprește-l. Deci? Oprește-l.